Delfin Forța sunt avertizoarele care intră sub lupă și în cele ce urmează vom vedea cui se potrivesc și cui nu. Aici avem setul de 4 senzori și stație, dar există și în configurațiile 3+1, 2+1 și chiar senzori individuali. În funcție de numărul lansetelor cu care pescuim, alegem setul corespunzător cu mențiunea că stația poate memora maxim 4 avertizoare. Dacă încă nu folosim senzori sau avem unii fără stație sau fără prea multe funcții, Delfin Forța este o opțiune modernă în segmentul mediu de preț. Spun modernă, ținând cont de opțiunile și reglajele acestor avertizoare care ne fac viața mai ușoară. În principal pentru că nu mai trebuie să stăm tot timpul cu ochii și urechile pe lansete și în apropierea lor. În plus, putem pescui și noaptea, ținând stația lângă noi în timpul somnului, reglând-o ca să auzim trăsătura. La modul general, cele două avantaje importante ale senzorilor, cu condiția să-i reglăm corect, sunt confortul și reducerea semnalizărilor false, cum se întâmplă la bambine sau clopoței când bate vântul și mișcă firele. Astfel, prima setare este sensibilitatea, butonul S, dreapta jos. Ca regulă de bază, alegem cea mai mare sensibilitate fără a avea alarme false în condițiile date. Dintre cele 5 niveluri, primul este cel mai sensibil. Pe al 5-lea nivel, firul trebuie să se miște cel mai mult până să auzim sau să vedem semnalizarea. Am zis sau, deoarece putem alege nivelul silențios la volum, butonul V, dreapta sus. Acesta fiind primul dintre cele 5 caz în care avem doar semnalizare vizuală. La drept vorbind, nu sunt chiar trepte de volum. Mai degrabă e ca un potențiometru, volumul crește progresiv de la silențios la maxim. Cum sună? Tonalitatea o alegem din butonul cu litera T stânga sus. Tot așa, avem 5 tonalități dintre care putem alege de la sunete joase la înalte. Totodată, semnalizarea sonoră diferențiază trăsătura. Ne dăm seama din cum sună că peștele se depărtează de noi, ia fir, run în engleză, sau vine spre noi, firul se detensionează, drop back în engleză. Al 4-lea buton, cel cu litera C, stânga jos, schimbă culoarea LED-urilor de semnalizare. Sunt 7 culori disponibile: roșu, verde, albastru, galben, mov, turcoaz și alb. Cât timp se mișcă rotița antrenată de linia principală, corespunzător nivelului de sensibilitate ales, cele două LED-uri luminează în culoarea selectată. Apoi, cel din stânga continuă să clipească în jur de 15 secunde de la trăsătură. Acest lucru este util când senzorul e în modul zi, comutatorul mic metalic dat spre stânga. În schimb, în modul noapte, comutatorul spre dreapta, cele două LED-uri stau aprinse în culoarea albastră, luminând în culoarea selectată doar cât avem trăsătură. Diferența față de modul zi, fiindcă LED-ul din stânga nu mai luminează intermitent cele 15 secunde după trăsătură. Mutând comutatorul pe mijloc, oprim avertizorul. Tot în partea de jos avem un fac jack standard de 2,5 mm pentru alimentarea capetelor de swinger sau hanger iluminate. Bateria cu care funcționează avertizoarele este din aceea de triunghiulară de 9V. Senzorul anunță printr-un bip scurt când bateria este descărcată. În partea de sus, dacă vrem să reducem riscul căderii lansetei în cazul unei trăsături violente, putem atașa prin înfiletare urechile stabilizatoare, snag ears în engleză. Tot prin înfiletare fixăm avertizorul pe buzz bar sau pichet, ajutându-ne de garnitura de cauciuc și piulița de plastic pentru a-l strânge în poziția dorită. O recomandare și trec la stație. Cu toate că au 3 ani garanție și producătorul ne prezintă într-un video că senzorul continuă să funcționeze și rămâne întreg după ce a fost cufundat în apă și a trecut mașina peste el, este bine să folosim capacul de protecție la transport și, înainte de depozitare, să-i ștergem de apă și să-i lăsăm să se usuce. Stația. Deși stă la verticală, vine și cu suport pentru o mai bună stabilitate. Antena e detașabilă. O dăm jos la transport ca să încapă în locul dedicat din valigetă
și o montăm înainte de a porni stația de la comutatorul metalic cu 3 poziții. Pe mijloc e oprită. În dreapta, modul vibrații și semnalizare vizuală. În stânga avem semnalizare sonoră și vizuală. De avut în vedere că stația are propria tonalitate independent de sunetele alese la senzori. La fel ca la avertizoare, avem 5 tonalități disponibile prin rotirea butonului T. În cealaltă parte, un buton similar cu litera V pentru nivelul volumului. Când pornim stația, dând de comutator spre stânga, confirmă auditiv cu tonul și volumul alese. Ultimul buton al stației, cel de pe lateral cu litera P, are dublu rol pentru schimbarea culorii LED-urilor și memorarea senzorilor pe stație. Pentru prima funcție, cu stația pornită, ținem apăsat butonul P până când se aprinde primul LED din stânga. Apăsăm scurt P și alegem culoarea dorită. Trecem la următorul LED, ținând mai mult apăsat. Ieșim din acest mod, oprind stația. De menționat că luminile LED-urilor stației sunt independente de culorile senzorilor. Pentru memorarea avertizoarelor, cu stația oprită, ținem apăsat butonul P, pornim stația și așteptăm să se aprindă primul LED din stânga și ultimul din dreapta. Apăsăm scurt P și alegem canalul pe care dorim să memorăm senzorul și simulăm o trăsătură mișcând rola, asigurându-ne că se aprind LED-urile senzorului. Finalizăm operația oprind stația. Diferențierea Run Drop Back se face și la stație, atât vizual cât și sonor. O altă funcție de menționat este testarea comunicației avertizor-stație. Deși producătorul afirmă că distanța este de maxim 160 de metri, putem testa la fața locului astfel. Cu ambele oprite, pornim stația. Apoi, rotim butonul S maxim spre dreapta, pe poziția 5, pornim senzorul și ne deplasăm cu stația la distanța dorită. După testare, oprim avertizorul și dăm butonul S la poziția anterioară. Înainte să închei, stația merge tot cu baterie de 9V. Pentru buna funcționare, cât mai mult timp, este indicat să folosim baterii de calitate la stație și senzori. Când le conectăm, să avem grijă la fire. Și stația are semnalizare cu bip scurt pentru baterie descărcată. În plus, are și o semnalizare sonoră și vizuală specială, să-i zicem antifurt, când se închide un senzor. Tot ce am prezentat se regăsește pe scurt și în instrucțiunile în limba română din broșura cu care vine setul. Gata! Am luat lupa de pe Delfin Forța. Pescarii care sunt încă nesiguri dacă li se potrivesc sau nu acești senzori pot adresa întrebări fie mai jos în secțiunea de comentarii, fie în pagina produsului.